A început perioada concediilor, iar cozile la serviciul de pașapoarte din Cluj au crescut. Astăzi dimineața, la ora 8, coada se întindea pe o lungime de circa 200 de metri, iar unii oameni s-au plâns că sunt în stradă de la ora 5 dimineața. În funcție de înscrierea pe liste, oamenii erau lăsați să intre în ghișee pentru întocmirea documentelor. Opa, Daniela, Antonio, Iacșu, Risoc, Lăriță. Cozile s-au mărit la serviciul de pașapoarte din Cluj, deși ele ar fi trebuit să fie mai mici, în condițiile în care autoritățile au suplimentat programul de lucru la ghișee cu 2 ore începând cu 1 iunie. În ultimele zile a fost o cerere mai mare de pașapoarte. În cel mai rău caz au rămas sub 10 persoane care nu au prins bilete de ordine într-o zi, dar de ieri s-au luat absolut toate cererile. Începând din iunie vom crește și programul de lucru. Și așa am crescut deja numărul de ghișee, suntem la capacitate maximă. Singura chestiune pe care o putem face este să mărim orarul de funcționare, declara prefectul Clujului Aurel Cherecheș la sfârșitul lunii mai. Pe lângă înregistrarea la sediul serviciului de pașapoarte, oamenii se pot înscrie și online, dar aici programarea se întinde deja până luna viitoare.